Manual. Out. Așa, steps să închid. Stai că am zis și cheia. Tops 3, cele mai proaste glume. Și asta este notificarea regală. Vă arăt, dar Rareș o să blureze acest lucru. Sunt date confidențiale. Nu vreau să spun aici numele avocaților sau alte date confidențiale, că mă gândesc că nu vor să se arate. Este aici o împuternicire de la Baroul București de avocatură, adică toată treaba asta este legit. Pe împuternicirea asta spune că domnul avocat a fost împuternicit de către Porsche. În următoarele activități, asistarea... Ce am scris, doctorul? Vedeți cât de prost sunt, adică voi v-ați pierdut timpul să mă dați în judecată. Aveați numărul, puteți să mă sunați cu aia, nu pot să citesc ce scrie aici. Și să asiste, să reprezinte clientul în fața părui XRL cu domnul Andrei Zbirnoaia. Acum hai să trecem la notificarea asta legală, dar nu înainte să vă spun părerea mea în legătură cu cum au reușit oamenii ăștia să-mi trimită acest lucru. Și anume într-un mod, cred eu, fraudulos, pentru că din câte observăm aici, mi-au scris numele Andrei Zbârnoaia. Probabil cine se uită de mult timp la canal știe că numele meu nu este Andrei Zbârnoaia. Mai există un nume în plus de familie și nu știu dacă știți, n-ai voie să dai pe cineva în judecată dacă nu știi numele complet. Și întrebarea e alta, de unde au ei numele meu și datele mele de firmă? Și răspunsul e chiar mai amuzant decât vă așteptați, pentru că fix acest nume l-am dat când am cumpărat un breloc sau ceva de genul de la ei. Mi-am făcut acolo o factură că așa cereau băieții și am dat acolo doar numele Andrei Zbârnoaia. Și din câte știu eu, legea aia cu GDPR-ul te oprește să, gen, nu-ți dă voie să faci asta. Adică, uite, de exemplu, eu la Mobilfox, dacă dă unul o comandă, eu n-am voie să divulg adresa sau numele omului ăla care a dat comandă. Că, uite, să zicem că Rareș dă comandă de 100 de la mine și vine unul, Adrian, și zice, bă, eu vreau să-l bat pe Rareș. A dat comandă de la tine, zici și mie unde stă. Eu, din câte v-ați dat seama, logică, nu am voie să-i dau adresa lui Rareș. Legea GDPR mă oprește. Nu știu dacă mă exprim complet corect din punct de vedere legal, dar la acest caz mă va asista și Alin Chifor. E avocat, nu e băiatul cu maimuțele. Alin Chifor este un avocat, mă reprezintă. Sigur o să facă și el un video pe social media despre întreg procesul ăsta și o să vedeți acolo o părere cu adevărat avizată. Alt lucru care s-a întâmplat fix în ziua în care am primit notificarea legală, băieții mi-au oprit abonamentul de la Porsche Connect și nu mai merge Hill Centriu la Taycan, de-aia nici nu mai merg cu el. A rămas în parcare că nu merge. Bine, e o glumă, cred, dar fix în aceea zi l-a oprit. Ba picioarele. Era amuzant acolo numele meu din aplicația Porsche, că m-am chinuit foarte mult să pot să pun numele ăsta acolo. Uite, your Porsche Connect could not be extended. Bam, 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 bam. Welcome to Porsche. Uite de unde au numele. Bam. Înțelegi ce zic? Și aici n-am trecut tot. De-aia zic că măcar de luau de undeva oficial aveau numele complet. Asta e prima chestie. A doua chestie, hai să citim acest lucru. Deci spune aici,